Bună seara, Arture, ce faci? Oh, să trăiască domnul Mariu. Ce să fac, domnul Mariu? Fiți tocmai beam și eu o sticlă. Bă, sper că te filmez. Nu. Acum am terminat și eu, am mutat lot aici, pe placa asta de Bravo. să fie mai dreaptă, că ce se întâmplă, stă strâmb acolo și nu e bine, să strică, e păcat de aia, știi? Și uite, eu beau o gură de suc, bere de Bravo. beau. Băi, Arture, am și o întrebare. Băi, ia zic, Bă, e bună, rea, grea, poți să răspund la ea? e cam grea, acum depinde grea. cum Hai răspunzi să mă tu. conformez. Bă, Mă rezim aceea de fii atent. Oare să merită Ce să se merite? ceea ce am văzut eu la Cătălin? Că ai vorbit anumite prostii, să zicem, să nu ce mai mult de atâta. Da, nu se merită, sincer, dacă ar fi să spun. Dacă ar fi să fie, hai să o luăm așa, pe temei legal, pe dreptate. Nu mă, iau-o din inimă, nu contează. Nu, pe dreptate de nimeni vreau să spun, dar pe dreptate de inimă, știi? Nu se merită. Vezi, a fost o greșeală de moment care nu trebuia făcută. Nu trebuia să aibă loc atunci. În primul rând, eu nu trebuia să-l înjur pe el pe live. Adică, de fapt, nu trebuia să-l înjur deloc. Nu numai pe live. Pentru că eu cu Cătălin am avut amintiri foarte plăcute și foarte frumoase. Nu pot să spun am avut amintiri frumoase și amintiri plăcute sau amintiri neplăcute. Nu. A fost o singură linie. Cu Cătălin și cu Andrei și cu întreaga echipă am avut amintiri foarte frumoase și plăcute. Adică, hai să mergem la mare, am mers la mare, m-a plimbat, nu? Hai să mergem să facem reclamă la, nu mai știu cine, la restaurant. Acolo, bineînțeles că era mor de foame. Ia și mănâncă cârnați, ia și mănâncă pastramă, ia și mănâncă, ia Arture. Am fost, revin iar la mare. Când am fost la mare, după ce am terminat treaba de filmat la mare, a zice, hai să mergem la un restaurant. Zice, alegeți, Arture, ce vrei tu, zice, ce-ți poftește inima de mâncare, zice că eu plătesc. Eu m-am gândit la o ciorbă mai ieftină. Ce faci, bă, cu ciorba asta de 19 lei? Păi zic, asta că e mai ieftină. Du-te, bă, cu ciorba ta de aici. Păi, domnșoară, adu-i niște ceafă de porc lui Artur, zice, și niște pătrânjeli și ce mai e pe acolo, cartofi prăjiți. A costat vreo 100 și ceva de lei. Mamă, zic că e cam scumpă. Taci mă de gură, că eu plătesc. Păi mai și mănâncă bine, zice, că da, e venit cu mine. Adică vreau să spun, am avut amintiri plăcute și acum, eu ce am făcut? Am dat cu băta în baltă, practic, nu? Adică, după ce mi-a dus contare, după ce mi-a dus casă, cu atâta efort, cu atâtea sacrificii, eu ce am făcut? Practic am dat cu piciorul la tot. Bă, adevărul Nu? că... Și sincer îmi pare foarte rău, dar acum vedeți cum este, că părerile de rău sunt tardive. Acum, Da, pentru din că păcate, totul a s-a rămas cam... doar cu rulota. Și asta de ce? Că a vrut el, că dacă era, că a văzut un băiat finuț, că dacă era un băiat rău, putea să zică, da, bă, frate, și ceva, îți iau și rulota, că i-a adus tot de mine, îți iau și magazia și culcă-te, frate, în ce ai făcut-o. Și cu asta terminam. Dar vezi că totul s-a fost băiat finuț și să fi gândit la Dumnezeu și a fi zis, bă, dă-l încolo, dar mă arăt că e prost destul, dar dacă mai iau și asta ce face, l-am pe conștiință, unde doarme. Băi, Și a zis, bă, rulota ți-o las. Dar nu vorbești de mine nimic de rău. Normal că nu vorbesc nimic de rău, că nici n-am de ce să vorbesc de rău. Vă dați seama că am sărit toată lumea în cap, adică după ce că te-ai ajutat să-l vorbești de rău acum, adică după ce că te-ai ajutat să-l mai scoți și dator, adică să mai vorbești și de rău, practic, vă dați seama că ți-ai pune toată țara în cap, nu numai comună, ți-ai pune toată țara în cap și n-ai putea să mai mergi nicăieri. Nu numai că n-ai putea să mai mergi, dar ar fi vorba de bunul simț și de cei 7 ani de acasă, pe care, din păcate, eu nu prea am dovedit că i-am în ultima vreme. Dar de-aia vreau să spun, dragă domnule Cătălin, vreau să spun că atât eu cât și Ramona ne pare rău de ce s-a întâmplat. Așa a fost, ne-a luat valul. Știți cum este, furia. Ați văzut și dumneavoastră că eu dacă stau pe live și unul mă înjură, să zic în glumă, eu am luat-o de bun și automat am trântit replica. Automat, deci eu nu stau să mă mai gândesc, mă, poate că l-a glumit. Vreau să spun că îmi pare rău și dacă totuși credeți că mai există vreo cale de întoarcere vreodată și să ne împăcăm, când vă trece dumneavoastră, eu vă aștept cu tot dragul și cu tot respectul și vreau să vă spun că îmi pare rău de ce s-a întâmplat și vă doresc o seară minunată tuturor.